Băi, zi-mă de tataie Florentino, ce ai zis? Că i-am dat echipa lui Real Madrid să aibă grijă de ea. Că de ce un Florentino Perez e tactul mare? Da, banul normal. Aoleu. Am investit în el, l-am luat după stradă, era cerșetor săracul. L-am făcut om. I-ai dat echipă. I-am dat o echipă de fotbal să aibă grijă de ea, plus alte case să construiască și echipe întregi și tot și încă uite, își mai bate joc de mine câteodată, da. Da, mă, dar ți l-a adus pe vără tu, pe Mbappé, n-ai Da, vrut? l-a adus pe vărul Mbappé. Dar s-ar putea să mă mormântesc cu ăla care mi-a luat permisul. Că așa nu se mai poate. De ce a făcut, mă, vărul? Noi l-am adus să dea golul, să mai câștige Champions League-uri și văd că abar n-are de fotbal. Apoi m-am supărat pe el. Și când beam eu șampanii de 1000 de euro, s-a gătit el să vină să-i dau și lui un pahar, auzi, cică. Îi da pahar, mă? Păi normal, eu am valoare, eu beau direct din